O să mă prezint eu singur. Bună seara, doamnelor și domnilor. Actorul Laurențiu Vlad vă salută. Mi-am luat inima în dinți și am respectat și a doua parte a invitației de a vă vorbi doar 2 minute. Așa cum spunea maestru Turda, valorile neamului românesc trebuie respectate. Eu îmi respect profesorul Dem Rădulescu, maestru Dem Rădulescu, care e în ceruri și care, dacă ar fi fost aici, ar fi spus cam așa: iubiți spectatori, Bibanu vă salută, Motanu Danile, numai bine sectorul 6. Vă iubesc mult, Motanu Danile! Să rămână! Mai pot imita mai multe voci, dar nu o să stăm prea mult de vorbă. Vreau să vă spun că dacă dânsul, domnul Duda, pleacă în America, ia să vedem cam cum sunt cercetorii din America, dacă sunt pregătiți, ce naționalitate au. Maestre, numărul 1, să vedem, am și eu folclor, dar pe partea cercetorilor. Hai cu mine! Eu n-am mamă și n-am tată, la la și la la. Trăiesc pe calea ferată, la la și la la. Și am 11 frățiorii, la la și la la, care sunt făcuți din flori, la la și la la. Nenea, dăm și mie un leu, lai, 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 să-ți ajute Dumnezeu, lai, lai, și lai, lai, să te ajute și pe tine, lai, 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 să te realizezi ca mine, lai, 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 lai. Mulțumesc frumos, aplauze pentru băieții care stau cu mâna întinsă, că și ei au viață grea. Pensionarii mâncava și ochelarii care sunt aici, da? Am și pentru pensionari o piesă, am făcut-o pentru cercetori, o să fac o piesă pentru pensionari. Stați așa să-mi iau și eu baticuțul. Cu Tatia Glaia. Urca pe staia. Fii atent aici. Cântecul pensionarilor. Fiți atenți aici. 3, 2, 1, maestre. Va bene. Se tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come da bene in cave di I love you. All'americano. Pensia și mie, aoleu ce bucurii, și dăm 4 milioane, mănânc numai macaroane, dar acum renunț la ele, mănânc numai florișeli, florișelii de porumb, nu am dinți, de-aia mă strâmb, seara umblu prin grădină, dau din fund ca o nebună, cântă Leană, șlagărul cu americană, uiți de foame, uiți de sete, mai smulgi cât o șapă verde, fac și strepte, ține gardul și strivesc cam tot răsadul. Ard o țuică cu tataia și mă simt ca în Mamaia! Mulțumesc de suflet! Am o piesă pentru... Mă uit la dumneavoastră așa? Pentru divorțați. Cine a divorțat ultima dată? Aoleu, o mulțime, e clar. N-are nimic. Și eu am divorțat, m-am îndrăgostit de o tipă, pe stabilopoze, am prins-o cu altul, cu un guvid în gură, înfășurată în alge, în nota, vai de capul
închipui, m-am despărțit, a venit, mi-a luat casa, jumătate ea și jumătate eu. Pe tribunal am cântat cântecul ăla cu jumătate. Ia ajută-mă, maestre! Ia ajută-mă, maestre! Următor, care este? Ia să vedem dacă suntem pregătiți. Da! Hai cu pălmuțele! Femeia care nu ai pic de minte și divorțezi acum să fii ca mai înainte. Ne despărțim, dar nu va fi deloc ușor. Ne separăm în felul următor: iau aragazul, frigiderul și mașina, televizorul, DVD-ul și combina. Tu iei salteaua, bicicleta, butelia și o să-ți plătești tu singură chiria. Jumătate tu, jumătate eu, vom împărți și fiecare leu. Jumătate tu, jumătate eu, o să mă suni să-mi spui că-ți este greu. Jumătate tu, jumătate eu, vom împărți și fiecare leu. Jumătate tu, jumătate eu, o să mă suni să-mi spui că-ți este greu. Mulțumesc frumos! Continuăm? Mai tare, mai tare! Bine, sunteți abonați la cablul Laurenția. Fiți atenți aici. S-a băut bere? Bun, eu vă dau așa, eu am după spectacol, mi-e drag și mi-e dor decât o vișinată, în sfârșit. La un spectacol cu Bănică Junior, i-am spus că o să vin la dumneavoastră în sector și mi-a spus, băi, bagă-o pe aia cu vișinata. Maestre, ajută-mă în continuare, te rog. Fiți atenți. Bine! Aseară, mamă, cât am șprițuit, m-am dus la ea, dar nu m-am mai primit, căci ea nu mă vrea așa. I-am tras cu vin, i-am tras cu multă bere, să uit de amar, să uit și de durere, dar ea nu mă vrea așa. Găsește-mă loc în pivnița ta, să-ți beau toată vișinata, că nu mai vreau să mă trezesc cum nu s-a mai trezit nici tata. Găsește-mă loc în pivnița ta, ca să scap de mahmureală, zeamă de varză de mi-ai da, mi-ai face viața ușoară. Mulțumesc frumos! Continuăm? Bun! Mergem la piesa 10. Pentru românii plecați afară, în Spania, în grădina lui Ion, nu doarme nicio păsărică, doamnă. În grădina lui Ion, buruiana e cât un pom, că nevasta ei frumoasă a plecat un an de acasă, numai bou ușa de acasă, 6 poartă în casă. Maestre, ultima, hai cu mine. Bine, asta e atmosfera. Sigur că da. Ce? Hai sectorul 6 de toamnă. Ne bucurăm, bravo dumneavoastră, în public foarte bun. A plecat de un an de acasă și de sapă nici că-i pasă. Ioane, Ioane, făca în reclame, dă-te noaptea la cucoane. Ionele, Ionele, ca să n-ai belele, ia-le palea frumușele. Pagă-me! Ioane, Ioane, făca în reclame, dă-te noaptea la cucoane. Ionele, Ionele, ca să
naibelele, iale palea frumușele. Bagă-me! Jaca, da. Da, doamne, de acolo are multe. Și... Hai, mă puține! Hai să vă aud coșiți cu toții. Așa mi-au rămas bun la dumneavoastră. Iar-i vară, iar-i seară, iar o vreau amur. Iar-i noapte, iar mă poartă, iar la ea mă duc. Nu de Doamne, iar acasă să nu o găsesc. De dorul ei nebunesc. Merg pe stradă tot să mă vadă cu un braț de flori. Mă vede o babă și cu o babă, iar mă trec fiori. Nu de Doamne, iar acasă să nu o găsesc. De dorul ei nebunesc. Încearcă încearcă jaca, jaca, încearcă da, nu mă chinui degeaba. Tu știi prea bine că privind atât la fundul tău, eu fac infart și mi este rău. Încearcă încearcă jaca, jaca, încearcă da, nu mă chinui degeaba. Tu știi prea bine că privind atât la fundul tău, eu fac infart și mi este rău. Dragostea în minte, de 3 zile eu fără tine, eu nu-ți cu minte. Nu de Doamne să te caut și să nu te găsesc, de dorul tău nebunesc. Iar-i vară, iar-i seară, iar o vreau acum. Iar-i noapte, iar mă poartă, iar la ea mă duc. Nu de Doamne, iar acasă să nu o găsesc, de dorul ei nebunesc. Încearcă încearcă jaca, jaca, încearcă da, nu mă chinui degeaba. Tu știi prea bine că privind atât la fundul tău, eu fac infart și mi este rău. Marieta! Încearcă încearcă jaca, jaca, încearcă da, nu mă chinui degeaba. Tu știi prea bine că privind atât la fundul tău, eu fac infart și mi este rău. Vă mulțumesc din suflet. Vă mulțumesc, vă promit că am să mai vin de câte ori sunt chemat de domnul primar și de domnii de aici de față. Laurențiu Vlad Fantazio, cu mult respect. Ne vedem și pe YouTube dacă mă căutați. Și rămânem prieteni până la următorul eveniment. Cu respect deosebit, vă sărut, spor la bani, la iubire și o toamnă frumoasă ca dumneavoastră. La revedere! Tisule, mulțumesc mult de tot, aplauze pentru Laurențiu Vlad, Teatru Fantazio din Constanța. Mulțumesc mult, Tisule, te mai așteptăm. S-a plăcut la noi în sector. E excepțional, un public foarte cald, minunat, cu simțul umorului și cel al toporului. Multă plăcere, la revedere, vă iubesc. Cu siguranță, Tisule, te mai așteptăm. Mulțumim mult de tot. Tot de la Teatru Fantazio din Constanța, o voce tânără.